Bună seara, dragilor tuturor! În această seară am onoarea de a o avea invitată pe Gabriela Urs în cea de-a doua zi a săptămânii noastre de îndrumare, cu ediția ajunsă deja la numărul 49 și ca temă în această lună avem acceptarea bolilor autoimune. Gabriela este specialistă în noile legi biologice, de altfel ea a și scris un ghid practic despre legile biologice și aromoterapia, dar mai multe despre asta ne va povesti ea în cele ce urmează. Eu vă reamintesc că în săptămâna noastră de îndrumare avem disponibil și un protocol. Cine nu a mai probat până acum uleiurile esențiale de la doTERRA, poate completa formularul care Lăcrămera îl va lăsa în descrierea în chatul nostru. Așadar, eu îi dau cuvântul Gabrielei și mulțumesc tare, tare mult că este alături de noi în această seară. Gabriela, bun venit, draga mea, și mulțumesc încă o dată că ești alături de comunitatea Dăruim Renaștere. Mulțumesc din suflet și eu, pentru că cred că e un ușor delay, nu știu, probabil că și partea tehnică este un pic contra timp, dar nicio problemă. Important e că ne auzim, că ne vedem. Mă Te bucur tare auzim mult perfect. și îți mulțumesc din suflet pentru invitație. Recunosc că subiectul este unul foarte amplu și auzind așa titlul, știi, legat de bolile autoimune, pare un pic prea puțin timp, doar 3 zile să vorbim despre ele, știi? În sensul ăsta. Însă, într-adevăr, putem să ne axăm, da, un pic dincolo de accepțiunea, să spunem, alopată, tradițională și așa mai departe, pentru că vorbim aici despre o zonă holistică, despre o vindecare holistică care pleacă din interior, care se bazează pe niște procese naturale, să spunem așa. Și nici bolile autoimune nu fac excepție. Știu că atunci când ne gândim la autovindecare, de fapt, tindem să ne gândim la aspecte mai ușurele. Dacă putem să vindecăm o răceală, putem să vindecăm, nu știu, o eczemă, putem să vindecăm o, nu știu, o secreție nazală, ceva de felul ăsta, dar parcă totuși o boală autoimună nu e prea mult. Cam asta este, cred că, așa cumva, predispoziția generală, da? Și dacă ar fi să spulberăm un mit, acesta ar fi primul pe care aș vrea să-l spargem cu tot din adinsul, și anume faptul că organismul nu e capabil să își regleze singur, da, starea de sănătate. Și sunt foarte multe accepțiuni aici. Partea de aromaterapie, da? Partea de medicină germanică sau legi biologice, partea de cumva medicina alternativă înglobează de fapt foarte multe idei benefice pentru sănătatea noastră. Și vreau să plec cumva de la această accepțiune, de fapt, ce este o boală autoimună? Pentru că ne gândim așa cumva din perspectiva medicinii tradiționale, băi, e ceva incurabil, este ceva care nu are rezolvare, cu care trebuie să trăiesc toată viața sau pentru care trebuie să iau medicamente toată viața, să iau tratament până la sfârșitul zilelor, să mă lupt cu problema respectivă. Deci sunt o grămadă de astfel de diagnostice și partea rea, să spunem, a lor este faptul că există așa o nuanță fatidică. Da? Nu poți să scapi de ea. Odată ce ai fost diagnosticat, pa la revedere! Ei, chestia asta cumva este dușmanul nostru numărul 1, dacă ar fi să-l numim așa. În primul rând vreau să vorbim din perspectivă biologică, da? Să lăsăm o parte tot ceea ce știm, să facem curat în creierașul nostru cu privire la toate, nu știu, informațiile medicale. Poate că, uite, printre noi sunt și oameni care sunt diagnosticați cu felurite, da? Boli autoimune sau cum vrem să le numim. Însă, vreau cumva să facem, să ne debarasăm de fapt de toate aceste informații știute, cunoscute sau care ni s-au dat, ne-au hrănit cu ele, să spunem așa, de-a lungul anilor, și cumva să mergem un pic în rădăcina problemei. Da? Și rădăcina lucrurilor nu stă decât în biologia noastră. Acolo stau bazele tuturor dezechilibrelor, ori de oricare natură ar fi ele. În primul rând, în ceea ce privește, sau din perspectivă biologică, mai bine spus, da? Organismul nostru nu duce o luptă cu sine însuși, că asta este de fapt definiția bolilor autoimune. Organismul începe și se luptă el cu el.
celulă cu celulă, țesut cu țesut, el contra lui și așa mai departe, nu? Și atunci, în momentul în care suntem sau primim un astfel de diagnostic și suntem confruntați cu astfel de chestiune, stăm și ne gândim bine, dar asta ar însemna că eu n-am nicio rezolvare, nu? Dacă eu mă lupt cu mine. Este o luptă fără sens, este așa cumva o luptă de Sisif. Ei, și plecând de la această premiză și înțelegând că de fapt organismul nu duce o luptă el cu el însuși, că se află, și o să vedem imediat ce înseamnă lucrul acesta, într-un program biologic special, de fapt, da? Că derulează un program biologic menit să restabilească structura echilibrului, din acest punct încolo, toate informațiile prind contură. Cred că cel mai mare pas pe care îl putem face, indiferent dacă suntem sau nu într-o chestiune de sănătate, este să ne schimbăm percepția asupra problemelor de sănătate cu care ne-am putea confrunta. Și nu întâmplător, am mai abordat probabil subiectul ăsta sau poate l-ați mai auzit, este foarte important să nu ajungem să ne identificăm cu starea de sănătate cu care ne putem confrunta. Da? Asta ce înseamnă? În momentul în care am scos pe gură și am gândit, că nu întâi gândim și apoi scoatem pe gură, sunt hipertensiv, sunt diabetic, am nu știu ce problemă de sănătate, am lupus, am poliartrită, am aia, am ailaltă. Creierul nostru nu face altceva decât să-și asume și să-și însușească o etichetă despre care poate nu știm mare lucru, dar care este prin natura ei într-un sens negativ. Da? Și în momentul în care, spunem chiar și cu nonșalanță, da? Poate în grupul de prieteni, poate în cadrul familiei, eu sunt diabetic, spre exemplu. În secunda imediat următoare, creierul se identifică cu această problemă de sănătate. Cu alte cuvinte, dacă vreți așa cumva, înainte de a trata problema, să ne tratăm gândurile, da? Dacă ar fi să luăm cumva eșalonat, etapizat, ce putem să facem să acceptăm o chestiune cum este, da, o boală autoimună sau orice altă problemă de sănătate ar fi aceasta de a ne scoate din sistemul nostru, din predispoziția noastră mentală, faptul că ne identificăm cu acele simptome până la urmă. Și de aici încolo putem să lucrăm și putem să facem o grămadă de schimbări. Ăsta ar fi un aspect, da? Un al doilea aspect legat de ceea ce am spus și anume faptul că vorbim despre un program biologic special. Ce înseamnă asta în termenii pământeni, să spunem așa? Propriu-zis, e vorba despre un dezechilibru care se produce la nivelul organismului nostru și nu doar la nivel fizic, atenție, pentru că dacă vorbim despre un simptom, tindem să-l rezolvăm doar fizic sau să ne adresăm lui doar fizic, să ne raportăm la el doar din punct de vedere al materiei noastre fizice. Mă doare ceva, mă simt rău într-un anume loc și așa mai departe. Însă acest dezechilibru, care la un moment dat se transformă într-o afecțiune, da, în termeni alopați, este un dezechilibru care se întâmplă pe 3 nivele diferite. Și noi nu trebuie să ignorăm niciunul din aceste nivele dacă vrem să atingem vindecarea propriu-zisă. Cu alte cuvinte, vorbim la nivelul creierului, la nivelul minții, la nivelul corpului fizic. Da? Pe asta se bazează medicina holistică, aromaterapia, legile biologice și orice altă zonă alternativă, dacă o numim așa, pe faptul că noi suntem un întreg și că nu ne putem raporta doar la materie, doar la carne, să o tratăm și să o vindecăm, dacă nu abordăm și nu ne adresăm și celorlalte părți ale ființei noastre, să zicem așa. Ei, ce se întâmplă sau ce reprezintă acest dezechilibru de fapt? În momentul în care noi ca persoane, ca ființe, ne întâlnim în viața de zi cu zi, în experiențele pe care le avem, da? Cu un anumit șoc conflictual, ceea ce se întâmplă de fapt atunci când întâlnim o traumă, o problemă stringentă, un eveniment cu impact puternic negativ, creierul nostru intră într-o stare de alertă. Da? În mod natural și firesc, el intră pe modul supraviețuire. Mintea îl urmează și intră și ea pe modul de supraviețuire, să găsească soluții, să rezolve problema, să iasă din cercul acesta vicios, să întreprindă activități care să ducă la rezolvarea chestiunii respective. Iar organismul, cam ultimul, dacă ar fi din coada listei cumva,
este cel care manifestă dezechilibrul la nivel biologic și celular. Practic, deși noi vorbim despre o problemă de sănătate doar din punct de vedere al modificărilor celulare, să spunem așa, da? Ea ia naștere și ia ființă cu mult înainte de a se vedea aceste simptome cu care ne putem confrunta. Și lucrul acesta este bine de știut și de înțeles, mai ales când vorbim despre subiectul nostru fiind, de fapt, bolile autoimune, pentru că odată ce am intrat în acest dezechilibru, intervine etapa numărul 2. Este cea mai importantă etapă pe care o putem avea în existența noastră și ar trebui să ne simțim atât de recunoscători că ea există, pentru că datorită ei supraviețuim și suntem astăzi aici să și povestim, și anume adaptarea. În momentul în care vedem problema de sănătate, boala respectivă, simptomul respectiv, că este adaptarea pe care corpul o face ca să rezolve problema de fond, este lucrul care ne dă cel mai mult speranță în rezolvarea oricărei chestiuni, oricărui simptom ar fi, da? Și lucrul ăsta este atât de benefic pentru noi, mai ales mental vorbind, atunci când intri în cabinetul unui medic și spune, îmi pare rău, dar ăsta e diagnosticul, asta e lista de medicamente, du-te și, nu știu, vezi și tu ce faci cu ele, te tratează, îți ameliorează simptomele, că altfel n-ai ce să faci. E descurajator. Nu? Până la urmă, dacă merg la un medic și îmi spune, știi ce, eu nu pot să te tratez, pot doar să-ți mai ameliorez pe aici pe acolo ce simptome ai tu. E clar că se simte deznădejdea, e clar că există poate inclusiv o, nu știu, o frică, o panică, da? Măi, dar dacă medicul ăsta care știe și a învățat atâția ani nu știe să-mi rezolve problema, cum pot eu și cum sunt eu capabilă să fac chestia asta de una singură? Însă noi nu suntem de unii singuri. Asta ca să știm din capul locului. Să știți că avem niște organisme extrem de inteligente. Suntem înzestrați cu atâta inteligență emoțională, în primul rând, da? Mentală, cu niște capacități absolut fantastice de a ne redresa. Ce ne pune piedică? Și mai multe chestiuni aici. Aș vrea să abordez, de fapt, două dintre cele care ne țin pe loc în procesul ăsta de vindecare. Sau, mai degrabă, nu ne lasă să intrăm în procesul de vindecare. O piedică extrem de importantă este frica. În momentul în care, fie ea și frică de diagnostic, să spunem că nu toți suntem aici grupați, da, uite, 30 și ceva de persoane, poate nu toți avem probleme din zona bolilor autoimune. Totuși am venit să aflăm informații, să vedem dacă vreodată ne-am confruntat cu problema X, ce putem să facem. Ei, în momentul în care intervine această frică de diagnostic, da, în spatele căreia stă frica de îmbolnăvire, în spatele căreia stă frica de moarte și este important să identificăm corect fricile astea, chiar dacă și să le rostim poate să pară sumbru sau într-un fel să li se pare că n-ar trebui să pronunțăm cuvântul X sau cuvântul Y. Dar creierul nostru știe foarte bine ce frică are, că nu vrem noi să o verbalizăm, e cu totul altceva. În momentul în care identificăm frica, da, în contextul unei probleme de sănătate, această temere poate să constituie o piedică în procesul nostru de vindecare. De ce? Mi-e frică să iau suplimentul X, că dacă nu știu ce mi se întâmplă. Mi-e frică să iau uleiul cu tare, că dacă nu e bun pentru mine. Mi-e frică să nu-mi iau pastilele, să nu-mi iau tratamentul, să nu mă duc la nu știu ce control și să nu văd nu știu ce medic. Că dacă mi se agravează starea. Deja vorbim despre un roller coaster de frici. Deja lucrurile încep să se aumenteze din punctul ăsta de vedere și procesul nostru de vindecare stopează. Pentru că, revin un pic la ce spuneam anterior, creierul face o chestie foarte deșteaptă și anume, în momentul în care pe tine te vede că ești nesigur, în momentul în care își dă seama că nu ești în zona ta de confort, oprește procesul respectiv, ia o pauză de la el ca să-ți dea răgaz să vezi ce e cu tine, să rezolvi problema în care te-ai băgat, să zic așa. O să vedeți imediat că totul ăsta face sens în momentul când o să vorbim despre un exemplu concret. În seara asta am ales lupusul ca și boală autoimună și poate pentru unii dintre voi o să prindă mai mult sens atunci când vorbim faptic pe situație. Este în momentul în care organismul oprește acest proces de vindecare. Da? Se întâlnește deci cu problema, intră în adaptare,
eu, moartă de frică, ajung să stopez și să pun pe pauză, corpul o reia de la zero. Și iarăși încearcă și încearcă să se adapteze și încearcă să-mi dea semnale. Hei, uite, ar trebui să rezolvi problema respectivă. Hei, uite, ar trebui să te adresezi emoției respective. Uite, ar trebui să ai grijă de situația cu tare sau cu tare. Iar eu iarăși intervin cu panică și cu frică sau las cumva lucrurile din jurul meu, da? Oamenii din jurul meu, unii mai bine, mai mulți sau mai puțin binevoitori, să zicem așa, da? Să mă influențeze, să mă sfătuiască și așa mai departe. Iarăși am pus pe pauză. Dacă ar fi să definim boala autoimună din punct de vedere biologic, este un proces de vindecare suspendat la nesfârșit. Ăsta este secretul, să spunem așa, ieșirii dintr-o afecțiune cum este o boală autoimună. Pentru că înțelegând că noi nu facem altceva decât să oprim din evoluție vindecarea noastră prin diferite mecanisme, prin diferite frici, prin nerezolvarea, da, problemei pe care am întâlnit-o inițial. Lucrul acesta nu face altceva decât să cronicizeze un simptom și să ajungă să se întindă pe perioade de luni de zile, de ani de zile, să ne trezim, bineînțeles, și cu un diagnostic care să ne spulbere orice speranță că vom mai scăpa de el. Tiroida este iarăși un exemplu extrem de aici nu neapărat util, poate impropriu spus, dar este un exemplu foarte pregnant al afecțiunilor autoimune, da? Cele care țin de tiroidă, pentru că ele sunt exact aceste suspendări repetate. Hai să fac un pic de intro și pe partea de tiroidie, că poate sunt persoane aici care se confruntă sau e mai comună așa ca și, ca și problemă de sănătate. Eu nu o să intru în partea aromatică foarte mult, o să las fetele, expertele pe partea asta. În schimb, eu o să vă spun de fapt ce este la baza unei afecțiuni cum este, da, tiroidita, să spunem, fie ea hipotiroidie, hipotiroidism, hipertiroidism, de oricare natură ar fi. Trebuie să înțelegem că vorbim despre o situație care ține de a nu avea timp. Tiroida răspunde foarte mult la acest șoc conflictual, să spunem așa, legat de presiunea timpului. Nu am timp să rezolv ceva, nu am timp să-mi finalizez, nu știu, studiile, să-mi pun în ordine lucrurile. Nu mai am timp să petrec cu copiii, nu am timp să petrec cu soțul, nu mai am timp să mă ocup de mine, nu mai am timp să... Acest impact, să spunem așa, prelungit de-a lungul lunilor de zile, anilor poate, va cauza inevitabil și niște simptome la nivelul tiroidei. Și medicul vine și spune, ai problema cu tare. Uite, eu îți dau o prescripție. Nu trebuie să-ți faci probleme, nu trebuie să-ți faci griji de nicio culoare despre ce te deranjează pe tine. Emoțiile tale nu contează, cu alte cuvinte. Dacă e pastiluța asta, tiroida își face treaba mai departe. Cu alte cuvinte, nu facem altceva decât să suprimăm o funcție care ar putea fi reluată dacă am ști ce să căutăm, unde să căutăm și cum să rezolvăm. Dacă stăm la baza lucrurilor, ajungem la baza lucrurilor, orice problemă de sănătate poate fi soluționată. Ăsta este poate un alt mit la care da, ar trebui să ne raportăm, că până nu ajungem să credem cu tărie lucrul acesta și până nu înțelegem pe deplin că organismul nostru deja lucrează la vindecarea lui proprie, că doar mintea îi stopează procesul ăsta și că doar fricile noastre sunt cele care încetinesc și tărăgânează toată această vindecare, da? Abia atunci, de fapt, ne dăm seama de capacitățile la care putem ajunge. Bun, și acum vreau să intru un pic pe parte de lupus și sunt câteva informații pe care o să le preiau, să spunem așa, dintr-o postare pe care eu am făcut-o mai de mult, dar pentru că s-a pliat foarte bine pe tematica din seara aceasta. Și pentru că sunt binevenite informațiile și teoretice și practice, da? O să vedem și cu exemplele aferente, să zic așa. Cu alte cuvinte, lupusul, da, știm, poate sunt și persoane, uite, chiar ar fi interesant de văzut dacă în chat există cineva care se confruntă personal cu chestiunea aceasta. Nu din alt motiv decât acela ca să putem observa odată prima mână legat de simptomatologie, da? Cum apare,
de unde apare, ce se întâmplă în organismul nostru și așa mai departe. Pentru că medicina clasică tratează, sau de fapt, ne descrie lupusul, da, ca fiind o afecțiune autoimună care debutează afectând pielea. Da, este prima linie de atac, între ghilimele spus, da? Atunci când vorbim despre această problemă de sănătate. Ulterior se poate extinde către articulații, că de fapt aici e panica cea mare, da? Și tratamentul de fapt asta vizează și ne induce o stare generală de frică. Trebuie să iei cu tare tratament pentru că o să ai probleme cu articulațiile, o să ai probleme cu încheieturile, se va extinde nu știu în ce parte a corpului, o să facă, o să dreagă. O să vedem imediat și despre ce e vorba. Însă când vorbim despre o problemă de sănătate, trebuie să vedem întotdeauna de unde a pornit. Care este simptomul principal? Care este simptomul care a apărut inițial? Cu ce anume m-am confruntat atunci când, înainte de a fi diagnosticat, deci cu mult înainte de a avea un diagnostic medical, ce am simțit? Poate să fie o stare de oboseală, da, foarte, foarte prezentă. Poate să fie oboseală cronică, poate să fie o senzație și este foarte des întâlnită febra, da, în cazuri de felul acesta. Dar strict pentru lupus, ne putem referi aici exclusiv la aspectul acesta pentru că vorbim de mai multe tipuri. Da? Eu o să le trec doar în revistă și repet, dacă există cineva aici care se confruntă, ar fi binevenit să-și împărtășească cu noi povestea, să spun așa. Asta pentru că ne-ar ajuta odată să facem, poate mult spus, un studiu de caz, dar ar ajuta și alte persoane să înțeleagă mai pendelete ce se întâmplă într-o situație de felul ăsta. Da, deci avem lupusul eritematos sistemic, este lupusul cutanat, este și lupusul indus de medicamente, un aspect poate mai puțin întâlnit, nu, mai degrabă mai puțin diagnosticat, asta am vrut să spun, deși el există. Și lupusul neonatal al nou-născuților, și o să fac aici o adnotare spre final foarte importantă, pentru că există și boli autoimune care afectează copiii. Și sigur că accepțiunea este de unde. Dacă eu ca adult să spunem că problema de sănătate vine dintr-un șoc conflictual, vine dintr-o chestiune biologică, atunci de ce afectează un copil care, nu știu, poate nu are problemele pe care le am eu, poate nu se confruntă cu procesele mentale pe care le are un adult. Și e logic să punem astfel de întrebări. Tocmai de aceea o să și răspund la ele la momentul potrivit. Bun, care este motivul principal pentru care apare lupusul din punct de vedere biologic? Vorbim despre o separare, în special pentru că vorbim despre o problemă care afectează pielea. Da? Și atunci când epiderma este în centrul atenției, să spunem așa, acest mare, mare organ al nostru, pielea, în mod inevitabil nu putem să ne gândim decât la separare. Ce înseamnă separare? Acum ea vine din două nuanțe sau comportă două definiții, să le numim așa. Odată poate fi vorba despre ceva ce vreau să mă separ, vreau să mă separ de o situație, vreau să mă separ de cineva, vreau să mă separ de o persoană, o conjunctură, o veste, orice eveniment, cu alte cuvinte, care îmi creează disconfort, care mă pune în pericol într-o formă sau alta, în care îmi creează o senzație de nesiguranță și de care vreau să scap. Bun, ăsta este un aspect al separării. Un al doilea aspect al separării este cel legat de m-am separat fără voia mea. Și lucrul ăsta este foarte des întâlnit la copii, la bebeluși. De asta este și lupusul neonatal. Da, de aici pornește de altfel. Din această separare imediat după naștere, da, separarea care se produce odată ce nașterea s-a produs, bebelușul este luat, este dus în altă cameră, este cântărit, măsurat, șters, etc., nu știu, hrănit cu lapte praf în unele situații, adică nu se oferă niciun fel de contact cu mama în primele minute, ore chiar, da, de la naștere. Lucru care este extrem de grav și, din nefericire, foarte des întâlnit în maternități. Și este prima separare pe care puiul ăla de om o are de mama lui. După ce 9 luni de zile s-a format, a stat în purtică, i-a recunoscut vocea, bătăile inimii, a avut o conexiune extrem de strânsă, de 1 la 1, nu cu mama lui, dintr-o dată este luat și vârât într-un alt mediu
complet străin pentru el. Chiar dacă pentru mamă, deși și în unele situații chiar și pentru ea este un șoc, imaginați-vă ce se întâmplă pentru acel copil. Da? Este extrem de dificil de convins cadrele medicale că e nevoie ca acel pui de om să rămână lângă mama lui. Dar este o formă de separare împotriva voinței. La fel de bine putem vorbi despre separări care țin de am pierdut pe cineva drag, m-am separat de cineva drag sau mi-a fost luat ceva drag și m-am separat, da, împotriva voinței mele. Lucrurile acestea, iarăși, pot fi aplicate mult mai ușor la copii, dacă stăm să facem o analogie. Nu știu, este smuls o jucărie din mână, este luată păturica din brațe, este luat maimuțoiul, ursulețul preferat de către un alt copil, de către o educatoare, de către un alt părinte. Toate aceste mici separări, cu alte cuvinte, da, adunate sau exacerbate de spaima părintelui, de frica mamei, de panica celor din jur, se pot materializa mai târziu în adaptări ale organismului care pot fi diagnosticate și ca lupus. Bun. Mai este un aspect al separărilor pe care îl putem face la nivel inconștient sau într-o manieră, într-o formă involuntară și care comportă același impact emoțional și același impact biologic asupra organismului nostru. Și sunt expresiile de genul dispar din fața mea, nu vreau să te mai văd, dispar de aici, piei din fața ochilor mei. Toate aceste expresii, dacă ne-am confruntat cu ele și știu că părinții unora dintre noi le-au mai folosit sau poate că noi le-am folosit din postura de părinți, de adulți, da? În funcție de relațiile pe care le-am avut, lucrul acesta este cu același impact emoțional și biologic și poate să se materializeze într-un șoc de ordin conflictual, lucru care mai târziu se ducă la apariția lupusului. Cu alte cuvinte, imaginați-vă că orice senzație de pericol resimțită la nivelul pielii, pentru că este prima linie de apărare pe care o avem, da, pielea noastră, orice senzație de pericol este înmagazinată, este stocată la nivel celular și ulterior se transformă într-un simptom. Bun. De ce o afecțiune aparent simplă se complică? Adică de ce de la zona aceasta a pielii ajungem și în alte părți ale corpului, să spunem așa, da? Pentru că lupusul este o boală generalizată, dacă ar fi să o numim, și deși pleacă de la acest punct central al pielii, adeseori se extinde către alte zone ale corpului sau către alte țesuturi. Și este important să înțelegem de ce se întâmplă chestia asta. Pentru că legile biologice explică foarte bine și foarte frumos și foarte pe înțelesul tuturor de ceul ăsta. E important însă să ne asimilăm și să-l vedem prin ochii celui care își caută rezolvarea, da? Nu cel care caută probleme. Bun. În primul rând, febra apare în situații de genul nu pot ieși din situația asta, nu pot să mă depărtez de problema asta, de persoana asta. Dacă, spre exemplu, vreau să mă separ de o persoană care îmi creează rău, într-o relație toxică, da, având, nu știu, un partener, un șef, un coleg, cineva care îmi creează disconfort și de care vreau să mă separ, dar nu pot să o fac, lucrul acesta va crea o ridicare a temperaturii corporale. Deci, în mod inevitabil, se poate crea această senzație de febră, da? Cu accente ridicate în cazurile de maximă intensitate sau în urma unui impact foarte puternic. Și în felul acesta să putem vedea cu ochiul liber că acel miez al problemei din care eu nu pot ieși este materializat de către organismul meu prin febră. Apoi, pierderea în greutate care se poate întâmpla și nu doar în cazul lupusului, ci și în alte afecțiuni, da, de ordin autoimun, se întâmplă pentru că există un consum foarte mare de energie vitală. Gândiți-vă, și lucrul acesta este aplicabil inclusiv în diagnosticele de cancer, tumor și așa mai departe. Atunci când vorbim despre pierdere în greutate, vorbim inevitabil despre consum suplimentar de energie vitală. Atunci când faza de vindecare este prea puternică, atunci când nu facem față, de fapt, și organismul nu are resurse suficiente pe care să le consume în mod
automat va consuma din ceea ce are deja. Și asta se va vedea prin scăderi bruște în greutate, prin scăderi inexplicabile în greutate chiar, fără să schimbi stilul de viață absolut deloc, dar este tot pe fondul unui consum energetic extrem de mare. Artrita este un simptom care însoțește lupusul și care dă bătăi de cap multora, tocmai pentru că schema de tratament, să spunem așa, este extrem de țintită pe zona artritelor și este foarte, implică foarte multe medicamente puternice, cu foarte multe efecte adverse. Cine le are și le știe, înțelege despre ce vorbesc. Însă gândiți-vă artrita ca la o autodevalorizare care se continuă și se repetă în mod constant. Cu alte cuvinte, atunci când vorbim despre o senzație de nu sunt suficient de bună, nu merit un anumit, nu știu, tratament frumos și bun, da? Nu merit un anumit partener de viață. Mi s-a spus dintotdeauna că nu sunt suficient de frumoasă, nu sunt suficient de isteață, nu am suficient de multe calități, nu o să mă descurc în viață, nu sunt capabile să fac aia sau ailaltă. Toate lucrurile acestea devin devalorizări și se vor materializa la nivelul corpului nostru fizic prin aceste dureri articulare, dureri musculare, în special în ceea ce privește încheieturile, da, și legăturile noastre, să spunem așa, în care nu sunt altceva decât simbolul legăturilor pe care le avem cu cei din jurul nostru. Legăturile cu părinții noștri, legăturile cu oamenii de lângă noi, cu partenerul de viață, cu copiii, cu familia extinsă și așa mai departe. Gândiți-vă întotdeauna în acest raport, da, ce se întâmplă, de unde provine această devalorizare și de ce este întreținută. Nu de puține ori întâlnesc cumva și în practica zilnică, în ședințele de consiliere, faptul că oamenii au tendința de a minimaliza aceste devalorizări, pentru că ele vin poate din sfera oamenilor dragi, poate vin din zonele apropiate inimii noastre, vin din familie, vin de la oameni pe care îi iubim. Și chiar dacă îmi spune cineva din jurul meu, din anturajul meu, ai de mine, la ce mâncare proastă ai făcut, eu nu percep ca pe o devalorizare, deși ea este. Sau dacă mi se spune de către cineva apropiat mie, nu știu, ce broche urâtă, ce nașpa stă cu ea, sau vai ce te-ai îngrășat, vai ce aiurea stă cu tare lucru pe tine. Lucrurile de felul acesta își vor lăsa amprenta, da, să spunem așa, asupra minții, asupra creierului, asupra corpului nostru. Și sigur, e o poveste aici întreagă, adică putem vorbi până dimineață despre autodevalorizări. Dar ca să ne întoarcem un pic la sfera lupusului. Da. Ăsta este un simptom care se poate adăuga în ceea ce privește problema inițială, să numim așa, da? Și care se poate fi adiacent poziționat pe anumite zone ale corpului, tocmai pentru că este foarte des întâlnit. Bun, am vorbit un pic despre separare și aș vrea cumva să punctez cele mai importante separări pe care o persoană cu lupus diagnosticată le poate avea în viață și la care poate reflecta atunci când vorbește despre sau când se gândește la vindecare, da? Am vorbit despre separarea la naștere. Este extrem de important să vizualizeze, să caute informații, dacă poate, de la mamă, de la părinți, de la membrii apropiației familiei, ce s-a întâmplat la naștere. A fost sau nu separată la momentul respectiv? Cum s-a produs nașterea, cum a fost travaliul mamei, cum s-a desfășurat lucrurile, unde a născut, cu cine a născut. Toate aceste detalii sunt relevante și importante pentru că de aici pornim în viață, practic, da? Apoi, plecatul de acasă este iarăși o separare extrem de importantă. La grădiniță sau la creșă, grădiniță, școală, liceu, măritat, însurat și așa mai departe. Toate aceste plecări de acasă sunt, de fapt, separări. Unele sunt însoțite de încărcătură negativă, altele nu. Nu toate separările se vor transforma în probleme de sănătate. Dar cele care au o încărcătură emoțională, să luăm un exemplu aici, spre exemplu, da? Mama este nevoită de situație să se întoarcă la muncă mai devreme și atunci lasă copilul în mod forțat la creșă, deși el plânge, deși el urlă, deși el, da, creează scene și așa mai departe. Este o separare cu impact negativ.
Mai târziu se poate întâmpla la fel, la școală, etc. Ulterior, când pleacă de acasă, dacă plecarea s-a produs pe fondul unei cert, da, unui scandal, ceva cu impact puternic negativ, de asemenea, separarea poate să aibă repercursiuni mai târziu. Sau nu știu, poate a fugit cineva de acasă cu un băiat, da? O fată a plecat de acasă după un băiat. Un băiat a plecat de acasă, nu știu ce prostie a făcut și așa mai departe. Toate aceste separări sunt legate, de fapt, care comportă o emoție negativă, un impact negativ, pot la rândul lor să genereze simptome dacă sunt percepute, da? La nivel biologic, să spunem așa. Separarea partenerială este o altă formă de separare extrem de importantă. Poate să se materializeze prin divorț, prin trădare, prin orice formă de separare care implică partenerul de viață și pe care o vedem ca imaginați-vă ca o palmă dată peste față, în sens figurat, da? În sens metaforic. În momentul în care se resimt aceste separări ca umilințe, trădări, situații în care persoana respectivă se simte devalorizată, riscul să apară o problemă de natură autoimună este mai crescut. Da? Și ultima formă de separare este cea prin deces, în special atunci când vorbim despre decesul părinților sau decesul persoanelor dragi de lângă noi, decesul persoanelor care obișnuiau poate să ne mângâie, care obișnuiau să ne atingă, care obișnuiau să ne drăgălească, fie poate bunici, da? Care ne-au crescut și așa mai departe. Toate aceste forme de separare sunt de asemenea percepute la nivelul creierului drept niște dezechilibre și ulterior niște adaptări. Bun. Ce se întâmplă în momentul în care ne confruntăm cu o astfel de problemă de sănătate? Pentru că subiectul era cum acceptăm, nu? O boală autoimună, practic. Acceptarea se face din două perspective, aș spune eu. Este odată acceptarea fizică și este acceptarea mentală. Acceptarea fizică vine la pachet cu găsirea de soluții. Adică, bine, am această problemă, ok, o accept, dar ce fac în privința ei? Da? Nu pot să o accept și să stau cu mâinile în sân. Nu pot să o accept și să zic, lasă că o să-mi treacă ea cândva, cumva, prin niște, nu știu, mecanisme independente mie. Cu alte cuvinte, acceptarea fizică vine la pachet cu acțiune. Da? Asta este un lucru foarte important de reținut. Poate să fie vorba despre o acțiune, uite, din zona aromaterapiei. Da? Poate să fie o recomandare de ulei esențial, poate să fie o acțiune de protocol, poate să fie... Sunt multe astfel de acțiuni pe care le putem desfășura și pe care vă încurajez să le luați și să le puneți în aplicare. Și mai este acceptarea la nivel mental. Este mai greu de implementat pentru că nu e palpabilă, nu se simte, nu se vede, dar este acceptarea care asigură vindecarea. Da? Este forma de acceptare prin care noi ne împăcăm cu problema cu care ne-am confruntat, înțelegem sensul biologic pentru care avem o anumită problemă de sănătate, cu alte cuvinte, măi, de ce mi s-a întâmplat mie chestia asta? Ce a vrut să-mi spună mie organismul? Ce vrea să-mi spună mie corpul atunci când are cutare simptom? Asta este o formă de acceptare mentală, da? Cea prin care înțeleg că organismul nu se luptă împotriva mea, că organismul nu este într-o bătălie constantă în care cineva învinge, cineva pierde și eu sunt da, la mijloc, cumva mediatorul. Și acceptarea mentală este de asemenea cea prin care avem acea formă de recunoștință legată chiar de simptom. De asta spun că e mai greoi de atins, pentru că nu este ceva, punem mâna pe simptom și mă să recunoscătoare pentru că mă doare nu știu ce. Da? Pare un pic așa dubios. Însă este ceea ce transformăm, de fapt, din experiența respectivă într-o recunoștință. Este felul în care suntem pe deplin conștienți că experiența noastră este una perfect rezolvabilă, da? Este una din care pot învăța ceva și este una care îmi servește de ajutor mai departe. Este un sens de protecție
un sens de echilibru în viața mea. Priviți, orice afecțiune pe care o putem lua aici ca exemplu, nu are altceva, nu are alt scop de fapt decât acela de a ne menține în viață. Chiar dacă simptomul este dureros, chiar dacă simptomul e cu inflamație, chiar dacă simptomul este cu, nu știu, secreții, chiar dacă simptomul este cu ce este, în orice conjunctură și în orice situație, simptomul este semnul principal al faptului că organismul meu lucrează și se adaptează. Și dacă se adaptează, înseamnă că și supraviețuiește. Da, cam astea ar fi așa în linii mari legate de acceptarea bolilor autoimune. Și sunt convinsă că recomandări sunt foarte, foarte multe în privința aceasta și din punct de vedere aromatic. Într-adevăr, și în ghidul practic sunt câteva recomandări specifice, în special pe tipurile de conflicte și de emoții pe care le putem resimți. Și poate că unii dintre noi avem nevoie de ajutor ca să știm, bun, am în casă, spre exemplu, uleiul de tămâie. Da? Știu că e rege, știu că e bun la toate, știu că îl folosesc la orice, știu. Dar țintit pentru problema X, dacă eu vreau să-l folosesc, cum o fac? Ce-i fac? Cum îl iau? Unde îl pun? Și așa mai departe. Și aici, sigur că meritul cel mai mare l-au consultanții, cei care vă ghidează și cei care vă ajută și cei care vă îndrumă și cei cărora le puteți scrie miez de noapte că cineva va răspunde. Da? Dar în egală măsură este să știți că răspunderea fiecăruia în parte. Adică atât în ceea ce privește acceptarea, să spunem, legilor biologice, cât și acceptarea aromaterapiei sau folosirea lor, da, cumva, ține de răspunderea pe care eu o investesc în acel ceva pe care îl accept. Pentru că abia atunci rezultatele sunt pe măsura investiției, să spunem așa, și nu financiare, ci investiția mea emoțională, dacă vreți. Atunci când mă dedic de fapt cu totul, trup și suflet, problemei respective și cum pot să o rezolv într-o manieră în care să nu dăuneze corpului meu, lucrul ăsta va avea efectul scontat. Mai devreme sau mai târziu, dar va avea. În Mulțumim regulă, tare, tare mult, Gabriela. Dragilor, cu dacă mare doriți să drag. intrați în posesia ghidului practic care l-a scris Gabriela, nu ezitați să o contactați sau chiar pe mine, vă voi pune în legătură, nu e niciun fel de problemă, pentru că, da, într-adevăr, să avem la îndemână un ghid practic pentru a ne informa, cu toate că deținem informații, dar știi cum e, Gabriela, câteodată când ești în miezul problemei, uiți de tot și zici, pe ce să pun mâna mai întâi, unde să mă duc? Și cum am menționat și eu ieri, într-adevăr, este responsabilitatea fiecăruia dintre noi a face ceva pentru bunăstarea noastră și, în al doilea rând, vroiam să menționez și faptul că viața nu luptă cu viața. La fel și natura, de aceea noi ar trebui să ne dăm oportunitatea să căutăm pe cont propriu și alte soluții, pentru că sunt, numai că trebuie să le căutăm. Noi îți mulțumim tare, tare mult, Gabriela. Văd că mesaje nu sunt în chat. Dragilor, dacă aveți vreo întrebare pentru Gabriela, să nu o mai reținem prea mult. Nu ați scris în chat. Deschideți microfonul. O întrebare, două, dacă ne permiți, Gabriela. Sigur că da, cu mare drag. Haideți, curaj! Suntem aici pentru voi. Poate acum la foc automat se așează mai greu până se așează informațiile și se nasc întrebările durează. Dar și ulterior, dacă sunt întrebări sau nelămuriri, cu toată dragostea, ne putem auzi. Sigur că în moment, da, a vrut să intre cineva și să nu intru peste. Bună seara și mulțumesc tare mult pentru prezență în seara aceasta. A întrebat cineva cum poate lua legătura cu tine și presupun că s-a referit la o consultație privată. Dana, dacă vrei să Da. ne confirmi. Da, adică orice tip de legătură, cumva pagina de Facebook este în temelie, să zic așa, că suntem pe rețelele sociale și lucrul ăsta e cel mai ușor de accesat.
Și pentru ghid, în egală măsură, eu îi voi da Valentinei, este un formular de comandă, îmi pare rău că nu l-am pregătit ca să-l poată pune aici, însă pentru doritori, în egală măsură mă puteți găsi, da, pe Facebook, ca și Urs Gabriela, și acolo la fel îmi puteți scrie, mesajele intră și le văd de fiecare dată. Da, iar pentru cei care își doresc partea de, cum să spun, consiliere mai degrabă, că aș numi eu impropriu consultație, poate, dar zona asta de consiliere ține foarte mult de deschiderea persoanelor, da, de modul în care își doresc ele să acceseze informația, fiindcă, slavă cerului, există destulă, dar e nevoie de disponibilitate și de oameni care să-și dorească real să și schimbe ceva în viața lor. Exact, exact, dragă mea. Văd că nu mai sunt întrebări. Eu ulterior în comunitatea Dăruim Renaștere am să dau linkul care o să mi-l transmiți tu pentru achiziționarea ghidului. Noi îți suntem foarte recunoscătoare că în această seară ți-ai făcut timp să fii alături de noi. Ai fost pe înțelesul tuturor, pe înțelesul meu cu siguranță, dar cred că ai fost destul de explicită pentru toată lumea prezentă în această seară și îți mulțumim tare, tare, tare mult. Mulțumesc și eu din suflet și sper ca informațiile astea să ajungă la cât mai multe urechi, să zic așa. Cu siguranță așa va fi. Sunt utile. Eu am să închid înregistrarea și o să rămânem într-un spațiu mai intim. Dragilor, eu vă mulțumesc tare mult că ați fost și în seara asta alături de noi și vă așteptăm și mâine seară cu informații și testimoniale a unor persoane care au susținut bolile autoimune și au făcut acceptarea să fie mai lină într-un mod holistic cu ajutorul uleiurilor esențiale. Așadar, vă aștept mâine seară la ora 20.